Bună ziua și bine ați venit la 360 de grade. Moment de cotitură, grație aspectelor astrale, elemente de mare forță în luarea deciziilor, pragmatism alternând cu idealism, relaționare, dar și izolare, generozitate, ce își reglează conturile cu dezvoltarea personală, elemente de risc, ce pot antrena mici descărcări karmice în fața unor situații perfect echilibrate. Vom discuta astăzi despre aspectele astrale specifice săptămânii următoare. Alături de noi în platou se află Ingrid Baciu. Bună ziua, Ingrid, și bine ai revenit. Am regăsit. Iată, vorbeam despre aceste aspecte astrale deosebit de relevante săptămâna ce urmează, aspecte care propun luarea unor decizii, dar în concordanță și cu ceea ce dorește Universul. Mare atenție să nu deranjăm pe undeva, adică să fie oarecum o concordanță între ceea ce ne dorim noi și ceea ce își dorește destinul de la noi. Este o săptămână în care, cu toată responsabilitatea, spunem faptul că nu este bine să sfidăm sub nicio formă, este bine să rămânem echilibrați, este bine să nu fim absolut deloc sfidători, să spun așa, cu anumite lucruri care s-ar putea să ni se pară că au o mai mare lejeritate, adică putem lua decizii cu foarte mare lejeritate, dar de fapt să fie doar o încercare din partea Universului de a ne tenta oarecum. Deci trebuie să rămânem destul de circumspecți, chiar dacă în anumite domenii ni se pare că suntem un fel de demiurgi. Bine spus, oricum, este o recomandare valabilă din totdeauna și pentru totdeauna, dar trăind aceste vremuri și în aceste timpuri, ar trebui ca cele spuse, spre exemplu, de tine să fie cu atât mai mult luate în seamă, pentru că ești omul care are o vorbire directă zi de zi cu astrele și faptul, tu tot repezi, tot spui lucrul ăsta de mult timp și iată, trăim vremuri încărcate... Așa. Încărcate de marcaje karmice aproape în permanență, adică nu mai este nimic lejer, nimic de lasă că văd eu ce fac, da? Nu mai merge, nu mai merge nimic doar precum vrea omul, trebuie obligatoriu să se calibreze la aspectele, legile divine, legile universale. Vedem, noi așa ne uităm în jur, iată, numai departe din această perioadă, ultima săptămână, două săptămâni, uite acest element al focului cum parcă a pătruns în Europa și nu vorbim de focul astrologic, de simbolistica astrologică, dar totuși plecăm de acolo. Este o perioadă de karmă care nu doar îl mai afectează pe om în mod direct, el, tu, sufletul, gândurile tale, ci și arealul, habitatul. Ci și arealul, habitatul. Deja astrologia trebuie privită și nu doar astrologia, cu mult mai multă seriozitate. Mi se cam reduc spațiile vitale, pentru că aceste spații vitale le-am folosit mai mult decât greșit și ceea ce n-am putut respecta, n-am putut iubi cu adevărat. Dom'le, nu trebuie să iubești copacul cu floarea, iubește adevărul că lucrul ăla există și fără el tu nu existi. N-a zis nimeni, da? Poate nu ești capabil să iubești identitar, o altă făptură, un alt individ aparținând altei specii, dar măcar achesează cu iubire, nu pot să spun altfel, cu acel ceva la adevărurile divine. Dom'le, nu este omul singura făptură de pe planetă și nimic din universul ăsta n-a fost creat pentru om. Facem și noi parte dintr-un mecanism existențial aproape imposibil de înțeles. Minții umane, nefiind pregătit acest mental uman, nefiind pregătit să încă nu este pregătit să-și înțeleagă locul în acest univers, în univers în general și în universul particular planetar. Îmi place că atrage atenția la fiecare emisiune asupra acestor aspecte, că nu trebuie să ne jucăm, chiar dacă pare lejer, chiar dacă... ce pot să spun mai departe? De fiecare depinde. Vom lua acum zodie cu zodie. Le vei spune oamenilor fiecarei zodii, îi vei spune ce să facă, ce să nu facă. Nu putem spera decât că oamenii să se trezească din ce în ce mai mult și să vadă că ceea ce părea doar personal, karmic, se extinde la nivelul arealului, habitatului. La nivelul habitatului nu mai este doar o karmă personală, cum puteai să crezi până acum, că din 10 berbeci, 2 invariabil intră pe aspectele, influențele, pe plățile sau recompensele, da? Este mult mai mult la nivel de egregor. Noi deja suntem un egregor care am intrat pe o karmă de sancțiune
evidentă și fie că ne uităm la emisiune de astrologie, fie că ne uităm la emisiune care să ducă telespectatorul într-o zonă de explicații, definiții, relatări privind adevărurile spirituale pur și simplu, fără repere, cum ar fi astrele sau diversele alte obiecte, să le spun cumva cârje de care omul se folosește pentru a viețui mai bine în accepțiunea lui. Dincolo de toate acestea a venit o vreme a trezviei cu rapiditate. Sper ca emisiunea de azi, ca și altele, să fie de mare folos acelora care vor să vadă cu adevărat adevărul și nu ceea ce consideră fiecare a fi adevăr, că se pliază pe confortul psihologic personal. Vorbeam săptămâna trecută despre faptul că această lună nouă, care a avut loc pe 8 august, a fost în profund dezacord cu Saturnul din Vărsător și cu Uranus din semnul Taurului. Am depășit acest element. Da. Cu siguranță fiecare dintre noi a avut momente de, să spunem așa, greutate în viața personală. Mai mult a fost afectată viața personală, viața socială, deci a avut consecințe pe zona aceasta explozivă, pe zona sufletească. Ceea ce am experimentat fiecare dintre noi săptămâna trecută ar trebui să fie un fel de avanpremieră a ceea ce se va continua pe parcursul anului și fie că am învățat să ne stăpânim mai mult, pentru că este vorba și despre un grad destul de mare de nervozitate pe care îl propune perioada, fie că am învățat și am văzut exact cum stăm în anumite domenii. Cert este că toate experiențele prin care trecem în această perioadă se vor un fel de mesaje karmice, un fel de sfaturi, mai exact. Adică nu poți să treci peste o experiență care te enervează sau care îți întinde nervii la maxim, să spunem, și tu să o trăiești la aceeași intensitate peste o lună. Într-un context în care universul, într-un sadism, să spunem așa, de necontestat, ți-o servește din nou într-o altă formulă. Practic este aceeași situație care te enervează la fel de mult, dar puțin este diferit contextul, poate este diferit locul sau persoanele și așa mai departe, dar mesajul este fix același. Se schimbă doar puțin scenariul. Eu aș spune că conflictele pe care fiecare dintre noi le-a avut și ar fi trebuit să le analizeze săptămâna trecută, pentru că se cer analizate, aceste conflicte ar trebui pe undeva să ne atragă atenția și să fim foarte vigilenți, pentru că ele pot să revină într-o formulă oarecare în viitorul apropiat. Ele se tot perpetuează atâta vreme cât rămâne Neptun în semnul Peștilor, în curând o să intre și Jupiter. Este un fel de insistență, dacă vreți, a Universului și rugăminte totodată de a ne perfecționa, de a deveni mai puternici fix acolo unde anumite situații nu sunt ceea ce par a fi sau sunt așa mai, să spunem, delicate. Fiecare are un domeniu în care trebuie să se perfecționeze, trebuie deci să descoperim fiecare dintre noi unde ceea ce facem nu este plăcut Universului. Să începem cu nativii berbec, cei care în continuare au nodul nord pe casa a treia, deci în continuare ei trebuie să-și stabilească doze corecte de negociere, trebuie să aibă foarte mare grijă cum discută, ce promit, ce angajamente și au sau în ce măsură ceea ce ajunge la ei este veridic sau nu. Mai mult decât atât, soarele pe casa creativității în această perioadă unde mai zăbovește puțin îi ajută total pe zona creativității, o perioadă în care au muncit din plin și s-au și văzut roadele muncilor. Nu trebuie să omitem faptul că zilele acestea Venus este anaretic pe un semn mercurian, ceea ce înseamnă că cu toții suntem încercați în domeniul personal. Deci Venus este acum pe gradul 28 în semnul Fecioarei, ceea ce înseamnă mici dezavantaje, mici dezacorduri în plan personal și afectează evident mai mult semnele care sunt destul de vulcanice sau semnele venusiene. Deci mare atenție asupra erorilor karmice pe care le putem face iremediabil în iubire. Nu este vorba mai ales despre zodiile care se știu mai înflăcărate sau persoanele care se știu că au ceva karmă pe plan personal, adică cei care au din naștere Venus anaretic sau într-un semn delicat sau cei care pentru care într-adevăr contează foarte mult planul personal sau nu au un plan personal foarte bine structurat, adică oricum există niște
situații delicate în plan personal și, deci, clar, cei care se știu cu o situație delicată în iubire sau în orice fel de parteneriat trebuie să fie foarte atenți zilele acestea, să vadă cam cu ce le răspunde Universul. Da, de acord. Nu știu ce să adaug. Așa este. E mai mult decât clar ceea ce ai spus, dar, repet, să nu luăm doar o săptămână. Sigur. Da. Așa, fiecare săptămână aflăm ceva și iată că nu mai e nimic nou. Iată că nu mai e nimic nou, se cam repetă niște lucruri. Vine aparent sub altă formă, dar nu e sub altă formă. Într-o săptămână, acum extrapolând și ca o parafrazare, dacă ar fi să ne imaginăm un cadran al vieții, al destinului, într-un anumit moment, într-o anumită săptămână, poate să fie o încercare între gradele 1 și 3, în săptămâna viitoare este între gradele 16 și 19, aparent îmbracă altă formă, altă intensitate, dar este același lucru. Da? Eu nu mi-aduc aminte, revin la ceea ce am spus mai devreme, că în ultimii 2-3 ani să fi discutat altceva decât destul de insistent despre aspectele karmice și despre aceste schimbări și despre aceste cerințe universale ca omul să se întoarcă acasă, să revină în matca lucrurilor și firescului. Firesc este că spiritul prevalează asupra materiei, firesc este faptul că ceea ce s-a evidențiat în ultimii ani cu prisosință, cu exacerbarea trăirii în materie, material, materialitate, omul s-a orientat extraordinar de mult către exterior în această societate de consum a ultimilor cel puțin 15-20 de ani. Planetele nu cunosc acest aspect al existenței. Planetele nu știu decât că ele transmit impulsuri, energii, influențe să țină omul și să-l readucă, sunt extensii ale divinității planetele, să-l readucă într-un areal al firescului. Ele trimit periodic, așa, dominante, în rest trimit tot timpul informații, dar periodic se intră pe o dominantă, iată, un Venus pe grad anaretic nu înseamnă decât că dacă nu înțelegi ce înseamnă, ce prevalează și ce este important în viață, s-ar putea să pierzi totul. Chiar s-ar putea să pierzi totul dacă nu înțelegi să renunți. Îmi place foarte mult cum spune în spiritualitate, acolo unde se termină omul, începe Dumnezeu. Acolo unde încetează impulsivitatea, acolo unde încetează fixațiile, egoismul, acest hiperego al lumii actuale, aceste... Omul a încercat parcă inconștient ca o caracatiță să aprindă cât mai multe rădăcini în materialitate și doar atât. Dar viața nu este despre materialitate, este o consecință a prevalenței planului spiritual. Iar materia, materialitatea sunt un miracol. Dacă știi să pui în slujba evoluției spiritualității divinului, astrele vin și îți vorbesc despre viață în general, nu doar despre om. Astrologia nu este ceva care să țină doar de om. Toate planetele influențează toate regnurile, speciile, energiile, influențele, ritmurile, intensitățile planetare și extraplanetare. Omul nu trebuie decât să reaccepte. Învățătura vine de la... Nu e ceva de învățat. Lasă-te să fii. Nu e ceva despre care te duci neapărat să citești. Și ritmurile tale, necesitățile energetice, te vor învăța ce să faci în acord cu forțele vieții. Dar lasă-te să fii. Lasă-te să fii, depășește-ți obsesia ego-ului, că tu trebuie să pari, să fii, să corespunzi. Nu, tu trebuie să corespunzi energiilor vieții. Aici este o repetiție de când ne întâlnim la emisiunea de astrologie, de foarte mulți ani, da? Nu facem decât tot timpul să atragem atenția asupra importanței schimbării omului și acum mai mult ca oricând să se reîntoarcă la adevărurile fundamentale. Mergem mai departe să vedem acum pentru nativii Taur care este situația. După părerea mea, marcajul, așa cum am spus săptămâna trecută, era vorba despre acea lună nouă foarte tensionată. Acum, bine, fix zilele acestea avem un soare care este destul de prost aspectat, este opus cu Jupiter și încă cuadrat cu Uranus. Asta înseamnă că probleme de ego tind să se manifeste, mai ales pentru cei solari, adică pentru lei și pentru venusieni.
pentru Taur și pentru Balanțe. Trebuie analizată orice formă de impact pe ego zilele acestea. Deci dacă cineva încearcă să-și obțină un fel de supremație asupra noastră sau să ne sfideze sau să ne jignească, trebuie să rămânem ponderați, înțelepți și să nu percepem lucrurile precum o umilință. Saturn este și el destul de tensionat, în continuare agresat de Uranus, chiar din semnul lor, taurii îl găzduiesc pe acest Uranus, deci ei oricum se simt oarecum de ceva vreme inconfortabil cu orice situație pe care le oferă destinul. Mulțumirea stă în noi, mulțumirea ține de Neptun. Neptun pentru ei se găsește pe casa 11-a, pe casa actelor de generozitate. Ca atare, pentru Taur, ideal este în această perioadă să facă cât mai multe acte de generozitate, să se centreze cât mai puțin pe propria persoană. Ei trebuie să scape oarecum de tendințele venusiene ușor narcisiste și să se concentreze pe ajutorul pe care îl trebuie să-l dea celorlalți. În acest moment, dacă vor face acest lucru, se vor simți ușurați, se vor simți recalibrați, nu vor mai exista nemulțumiri. Sigur, există un factor de stres cu Uranus în semn, care, repet, zilele acestea este chiar la un maxim, pentru că este cuadrat cu Soarele din semnul Leului, un semn cu care oricum ei nu se simt foarte confortabil. Deci s-ar putea să simt o agresiune sau ceva care îi afectează, să spunem așa, poate nu se mai simt bine în propria piele, cum se spune, dar pe de altă parte trebuie să vadă partea plină a paharului. Taurii sunt într-o perioadă foarte prolifică din punct de vedere financiar, ei pot face investiții de mare forță, pot întâlni parteneriate și persoane care sunt trimise de divinitate să îi ajute financiar, pot face achiziții, investiții care sunt extraordinare și mai mult decât atât se pot recalibra foarte frumos pe zona aceasta. Vom vedea foarte mulți tauri care își pun lucrurile la punct, care își gestionează foarte bine ceea ce au, tezaurizează exact ceea ce își doresc foarte mult. Și, într-adevăr, este o perioadă foarte propice unei ascensiuni profesionale, indiferent despre ce profesie vorbim, dar și cu responsabilități. Taurii sunt într-un moment în care își asumă foarte multe responsabilități, ar putea să simtă nedreptățiți, să simtă că anumite persoane apelează abuziv la ei. De fapt, este vorba despre o descărcare karmică pe responsabilități. A venit momentul să regleze conturile cu toate persoanele de care nu s-au ocupat la momentul potrivit. Poate fi vorba despre prieteni dragi, despre copii, despre părinți, despre partenerul de viață, oameni de care la un moment dat nu s-au ocupat și care acum vin puțin abuziv, puțin agresiv și parcă își cer drepturile. Deci sfatul este să nu se supere prea mult și să facă tot ce pot în condițiile în care pot să susțină, să ajute, pentru că este vorba despre o reglare karmică, adică oarecum trebuie să completeze ceva ce n-au făcut în trecut, mai exact. Taurul este recunoscut, apropo, vorbeai de zona narcisică, de fuga de realitate. E o fugă de realitate, el, prin narcisismul lui, caută să trăiască într-o poveste personală în care și vine momentul în care lucrurile se întorc și trebuie să se ocupe și de ele. E o mare problemă acestei zodii, narcisismul, într-adevăr, este o mare problemă și tendința de a fugi de realitate. Iată, astrele îi ajută cu materialitatea, cu materialitățile, aspect esențial, caracteristică esențială a acestei zodii, faptul că vine cumva pentru zona de materialitate la reîncarnare, dar nu în sensul de a acumula, ci în sensul de a se raporta corect la ceea ce înseamnă materialitate și de a face să intre într-o concordanță pretențiile, aspirațiile personale, să se vadă cu adevărat cine sunt ei. Să știi că această zodie are o mare problemă. Am cunoscut foarte mulți tauri, foarte mulți. Au o mare problemă în conexiunea cu realitatea. Ei pot părea minunați, minunați, extraordinari, dar la un moment dat se rupe ceva. Ei au o ruptură de realitate. Lumea nu trebuie să îngenuncheze în fața ta și să corespundă cerințelor tale. Lumea, viața, forțele, da? Ci și tu trebuie să te calibrezi și să răspunzi firescului, naturalului, legilor naturale, să intri și tu în acord cu ele. Natural este să ai bune conexiuni cu oamenii din jurul tău, cu familia ta, să poți să fii generos. Sunt momente când ești generos, momente exact, știi cum e Universul, nu? Știința ne spune de atâta timp că, apropo de ritmurile Universului, formează, Universul trăiește pe ritmuri când are perioade cuantificate în miliarde de ani, poate, sau sute de milioane de ani pământești. Când e pe expirație Universul și pe expandare, pe urmă pe contracție și pe inspirație. La fel, noi trebuie să urmăm ritmurile Universului. Sunt perioade când suntem pe expandare, pe
manifestarea propriei personalități, pe, după care trebuie să ne cumva repliem, să vedem ce am făcut cu personalitatea noastră, cât de bine, dacă da, dacă nu, ce avem de restituit ființelor Universului. Dar Universul nu este, cum să spun, Alina, nu știu ce înțeleg adesea oamenii prin Univers. Se gândesc la nu știu ce galaxii sau planete. Universul e totul. Este totul, aerul pe care îl respiri, lumina zilei, luna, marea, valul, ploaia, toate acestea fac parte din Univers. O altă ființă umană sau non-umană, toate acestea reprezintă o manifestare particulară și particularizată la nivelul acestei planete, că în altă parte, pe altă planetă, probabil că alte civilizații includ în accepțiunea de Univers și alte elemente sau le scot, pentru că ei nu le au. Dar tot ceea ce vine în manifestarea văzută și nevăzută a existenței, nu? Gândurile nu se văd, dar există, dar nu înseamnă că nu se află în manifestarea materialului, da? Toate acestea au o coerență, un sens și trebuie să ne ducă undeva sau nu. Noi trebuie să identificăm cu claritate în funcție de N elemente. Cine sunt? Ce fac? De unde provin? Istoricul meu? Doamne, ce zodie sunt? Îmi place, nu-mi place să cred, totul e un tot. Planetele, ritmurile acestor planete, energiile, sensul existenței lor, intră în comuniune cu întregul și îmi dă și mie o caracteristică mai mult sau mai puțin ușor de integrat în arealul general al ceea ce numim Universului. Dacă omul ar deveni conștient și ar accepta că nu este el nu se autogenerează. Tu nu te autogenerezi, că nu ești Dumnezeu, faci parte dintr-un mecanism uriaș, chiar dacă apare în viața ta, e a ta, tu cu tine, cu neamul, numele, orașul. Nu, fals. E doar un pretext pentru apariția ta în lume. Faptul că există o spațiotemporalitate către care poți arăta secolul, ziua, anul, ora, orașul, neamul, eu de acolo fac parte. Dom'le, este ceva atât de trecător. Cine ești tu în esența ta? Iar planetele îți reamintesc asta în permanență. Mergem mai departe să vedem pentru nativii gemeni, cei pentru care soarele este foarte interesant. Acum se găsește pe casa a treia, gemenii au șansa sau poate fi considerată o provocare în perioada imediat următoare de a antrena discuții sau a relua relații, a relua contacte cu persoane care la un moment dat au fost într-un fel de, să spunem așa, interacțiune cu ei de care pe care, persoane care au avut autoritate asupra lor, persoane care la un moment dat, să spunem, nu neapărat că i-au deranjat, dar lor poate li s-a părut că sunt puțin mai autoritari, dar nu într-o variantă rea. Într-o variantă interesantă, constructivă, într-o variantă chiar ușor melancolică, în care pot vedea în ce fel pot relaționa cu aceste personaje care nu apar deloc întâmplător în viața lor, pot fi propuneri, dar, repet, să nu se ia, să nu fie barometru primul impact, în care s-ar putea să se simtă puțin, să spunem așa, neapărat sfidați, dar, repet, o ușoară repulsie față de o personalitate mai, repet, autoritară a acestor personaje cu care interacționează. Destinul expre le aduce în calea nativilor gemeni într-un sens în care ei trebuie să vadă dincolo de aparențe. Noroc că nefiind orgoliul punctul slab al nativilor gemeni, cu siguranță ei vor trece acest test. Deci ce vreau să spun este că pot face lucruri foarte constructive cu persoane care au o personalitate un pic mai neplăcută, să spunem așa. Da, exact. Deci puțin neplăcută, puțin disarmonică față de modul jucăuș în care le place gemenilor să se manifeste. Este o săptămână cu propuneri care vin și pe zona domestică, într-un fel în care ei pot face achiziții interesante sau se pot juca puțin cu zona financiară într-un sens în care pot face lucruri constructive pe tot ceea ce ține de planul domestic. Foarte interesant modul în care oricum gemeni în această perioadă aleg să-și intre pe linia de destinii. Sunt foarte conștienți că trebuie să facă niște lucruri, nici nu se pot liniști pentru că au impresia în mod cert că trebuie să facă ceva, că este un ceva care el a impuse. Trebuie să se pună în slujba destinului cu ceva, chiar dacă ei, să spunem, din naștere au fost confecționați astfel încât să facă lucruri pentru confecționați, să facă lucruri pentru univers, pentru zona
una benefică și totuși simt ei că ceva mai trebuie să facă, ceva ce până acum n-au făcut. Este acest nord foarte puternic în semnul lor. Ceva nu-i lasă să stea liniștiți. Cred că multă lume trage de nativii gemeni în această perioadă, așa cum se spune, pentru că acest Uranus pe casa a 12 arată un soi de neliniște sufletească care se datorează în mare măsură oamenilor din jurul lor. Acum se știe că cu acest Neptun în Pești, sigur, cu toții avem destul de multe motive de neliniște, majoritatea fiind chiar iluzorii pe undeva, adică nu sunt neapărat motive reale de neliniște. Și gemenii fiind o zodie puțin mai adolescentină, mai benefică, mai, să spunem, optimistă, sigur, mercuriană, sunt destul de căutați, destul de plăcuți în rândul cunoștințelor, în rândul prietenilor și atunci s-ar putea să fie puțin agasați, adică toată lumea care are cât o problemă parcă găsește mai la îndemână un nativ geam în care să căruia să-i spună acea supărare și nu un nativ care, să spunem, ar da foarte mare greutate problemei respective, pentru că acum este o perioadă care nu vine cu rezolvări foarte concrete și foarte grave. Mai degrabă, acum este o perioadă intens filozofică care te ajută să-ți rezolvi problemele prin abordarea unei atitudini optimiste, jucăușe, pozitive, pentru că este foarte greu să punem punctul pe ei și să venim cu niște rezolvări din acestea foarte, nu știu, somptuoase, foarte importante. Și gemenii, prin atitudinea lor destul de jumanfișistă, dar în sens pozitiv, au această capacitate să funcționeze precum niște terapeuți. Ai atins un subiect, aparenta zonă de personalitate a geamănului care este ludic, jucăuș. Să ne amintim cuvintele lui Iisus Hristos, lăsați copiii să vină la mine, că lor e împărăția cerurilor. Dom'le, ce înseamnă să fii copil nu naiv, ci inocent și eventual chiar într-o măsură conștientizată? Dom'le, înseamnă, e un soi de detașare, să ai capacitatea să te privești din exterior. Ok, cine sunt eu, ce, cum, de unde, care mi este istoria, ca o anamneză intelectuală, spirituală, de comportament habituală și așa mai departe. Ok, unde am ajuns, în ce punct, ce se întâmplă, ok, ai problemă, după care mă duc un pic să mă joc, cum spui tu, cum e geamă, nu, cum se relaxează. Trebuie să ai capacitatea de a te privi din exterior și în momentul acela vine și soluția. Este o capacitate uriașă pe care nu au foarte mulți oameni. Chiar dacă lângă tine arde ceva, s-a deschis un crater, a început un vulcan să acționeze, ok, unde mă aflu, câți metri sunt până acolo, pe ce cărare au, eventual mai fac și o glumă. De ce? Știi intuitiv, nu instinctiv. Instinctul este extensia strict materială a intuiției, dar nu este instinctiv. Că dacă mă congestionez în frică, panică, blocaj, nu rezolv nimic. Este ca un elixir pe care și-l auto-administrează un semn de aer și nu numai, atunci când situațiile par implacabile. Ele doar par implacabile. Rămânând deschis, este, iată, o lecție a săptămânii viitoare pentru gemeni. Pentru că nu toți reușesc să rămână de-a lungul vieții în ceea ce le-a dăruit astrele, un suflet, cum se spune, de copil, sau mai degrabă, un suflet capabil să se detașeze de închistarea așa zișilor maturi. Matur nu înseamnă să fii, cum să spun, să umbli cu cavoul după tine pe stradă. Nu, rămâi în viață, zâmbește, înțelege. Detașează-te un pic, ok, mi-a picat un acoperiș în cap, de ce? Eventual încearcă să... Știi cum se spune? Sănătos este să ai capacitatea să râzi un pic de tine câteodată în viață. Asta înseamnă că ești detașat și îți vezi emanațiile personalității rupte de context, rupte de coerența realității și cumva să râzi, să zâmbești pe seama acelui lucru, pentru că știi ce se întâmplă? Se mai și întâmplă un fenomen. Acel lucru tinde să intre în disoluție. Alina, dacă un om ia un alt om peste picior, nu e așa că acel om luat peste picior se va retrage dintr-un mediu, dintr-o conjunctură, dintr-o grupare de cunoștințe, de la fel face individul sau caracteristica, da. Da? Care nu este în acord cu întregul. O să revenim, Ingrid, în cer scuze după publicitate și cu concluzii pentru gemeni.